rămas fără loc de muncă și m-am axat mai mult pe partea de online. Am început să am și o rutină, având mai mult timp și cu sală și cu timp pentru mine. Și simțeam așa că lucrurile se așează foarte bine, dar cu toate astea simțeam că mai e nevoie de ceva. Trebuie să dau un exemplu bun celor din jur și într-adevăr am simțit la practicare că m-am implicat și chiar m-am lăsat purtată de ce se întâmplă acolo. Cât te mai ține, îmi place, vreau și prietenele mele la fel mi-au zis nu te mai enervezi, nu mai faci urât. Bianca, bine ai venit în cadrul podcastului nostru, în living-ul Mariei. Mă bucur foarte mult să te avem alături de noi, doar ce te-ai întors din Spania. Știu că ai foarte multe proiecte, felicitări pentru acest lucru și mulțumim că ești aici. Cu mare plăcere, este prima oară când particip la un podcast și o să fie foarte ciudat și foarte interesant pentru mine și abia aștept să rememorăm întâmplările petrecute în Bali. Dacă te ajută la ceva, și pentru mine este al doilea podcast, prima experiență de acest gen, așa că o să lăsăm lucrurile să meargă, o să povestim și o să vedem la final ce iese. Superb, să-i dăm bice. Bianca, sunt curios, în ce moment al vieții te-a găsit invitația Dharma Project? În ce context? Cum te simțeai? Care era viața ta? Momentul în care cineva ți-a propus să pleci în Bali pentru 10 zile și să nu știi exact ce urmează să faci acolo. A fost foarte interesant momentul în care am fost invitată. Eu am lucrat 5 ani ca și însoțitoare de zbor. Aveam un program foarte încărcat și nu prea aveam timp să fac lucrurile așa cum mi le doream eu. Mi-era foarte greu și să renunț la jobul ăsta, deși voiam să renunț de ceva vreme pentru că era destul de greu. Între timp s-au întâmplat anumite lucruri cu firma la care lucram, cu compania la care lucram, așa că am rămas fără loc de muncă. Și m-am axat mai mult pe partea de online. Am început să am și o rutină, având mai mult timp și cu sală și cu timp pentru mine. Și simțeam așa că lucrurile se așează foarte bine, dar cu toate astea simțeam că mai e nevoie de ceva, mai e nevoie de o mică schimbare. Și a venit invitația voastră. Când am aflat despre ce e vorba, eram un retreat, eu cu spiritualitatea n-am fost de fapt, că surprinzător S-au lipit chestii. Da, acum chiar da. Și am zis, băi, trebuie să încerc, poate să mă aștept să trec la următoarea etapă, la următorul nivel și să văd exact cum se așează lucrurile după experiența asta, că ceva rău n-are ce să se întâmple. Și am spus, ok, mergem, mai ales că era vorba despre Bali, mie îmi place Bali, eu iubesc Bali, a fost a treia oară când am mers în Bali, dar a fost cu totul diferit, adică față de primele dăți nu se compară și asta le spuneam și prietenilor mei acum, cu care am fost data trecută în Bali. Le-am zis, băi, a fost cum am fost noi pe petreceri, pe distracție, dar trebuie să o încercați și pe asta, pentru că e altceva. Da, deci m-a prins într-un moment destul de liniștit, în care îmi doream să fac lucruri pentru mine. Îți aduce aminte că eu când am discutat cu tine, ok, am zis mergem în Bali și în același timp am spus, Bianca, nu pot să zic în detaliu ce o să facem acolo. De ce ai acceptat acest lucru să te duci în Bali timp de 10 zile alături de oameni pe care nu-i cunoști și să te supui unui program care era total necunoscut? Da, sincer, nu știu cum am acceptat. Ideea e că eu am întrebat-o pe Adriana, cea care a intermediat inițial discuția noastră. Am zis-o, bine, dar cine sunt oamenii ăștia? Că eu nu pot să mă duc cu niște domni așa în Bali. Mi-a spus cine sunteți, de unde, mi-a povestit de Alina și toate cele și atunci am zis, e ok. Și am zis, măi, nu vreau să știu, că poate dacă știam, poate nu mai veneam. Așa am zis că o las ce o fi, dintre toți nu mi-o fi mie cel mai rău dintre toți cei care o să ajungem acolo. Am fost super curioasă și cine o să mai vină? Și întrebam cine mai vine. Și am zis așa, mă duc cu sufletul deschis, ce s-a întâmplat, rău nu are cum să fie. Și nu a fost. Curajul tău și abordarea asta plină de curaj asupra vieții e o chestie la care ar trebui să reflectăm mulți dintre noi. Pentru că pare că accepți provocările, ți ieși din zona de confort. Da, încerc pe cât de mult posibil, pentru că cred că doar așa poți să descoperi lucruri noi despre tine și despre ce se întâmplă în jurul tău și, nu știu, mi se pare așa interesant să ajungi să nu știi despre ce e vorba, să mergi am avut un zbor de 4 ore, escală, încă un zbor și tot nu știam ce se întâmplă și ne făceam filme și ne gândeam ce o să se întâmple, cum o să fie, nu știu ce și ne ține așa într-o curiozitate
și după aia, după zilele, când zilele treceau și ne aflam programul, era mamă, cât de tare. Nu ne-am gândit la asta, nimic din ce ne-am imaginat noi, nu s-a întâmplat absolut nimic. Eu le-am zis, eu mi-am luat outfit-uri, să fac poze, să fac nu știu ce și când am ajuns acolo, nicio treabă, dar a fost superb. Țin minte, cu câteva zile înainte să veniți, am făcut un video, l-am trimis pe grup și am zis, hey guys, nu o să mergem la plajă, nu o să vizităm Bali din perspectiva turistică. Eu nu voiam să cred asta. Ai refuzat în prima fază și era și îngrijorarea mea, băi, oamenii ăștia nu știu exact la ce se așteaptă. Nu veniți cu prea multe costume de baie și cu haine elegante, știi că am vorbit treaba asta. A fost o surpriză, au fost multe necunoscute pentru voi. Da. Ați discutat pe avion, v-ați împrietenit, cum o să fie, ce o să facem. Care a fost emoția principală în momentul în care ați ajuns în vila unde urma să stăm pentru 10 zile? Prima oară m-a stârnit așa un pic în momentul în care ne-am întâlnit cu toții în aeroport. Că știam așa de vreo 2 persoane, dar nu le cunoșteam, le știam, nu aveam niciun fel de prietenie cu ele. Și am zis, măi, mie cu oamenii, așa, dacă nu-mi place ceva pe fața mea se vede dacă nu-mi place de cineva. Adică nu o să pot să mimez că îmi place de omul ăla și să îmi facă plăcere să petrec timp cu el. Și am fost destul de stresată și mi-am dat seama ușor, după atâta ore de zbor și de povești, că o să fie ok, dar nu mă așteptam să fie chiar atât de ok, pentru că nu știu cine a făcut acest casting, adică știu, dar nu știu după ce te-ai luat sau nu știu ce, dar mi se pare că fiecare așa dintre noi de acolo a fost un personaj foarte bine pus la locul lui și împreună am alcătuit așa ceva foarte frumos. Când am ajuns acolo, că asta mă întrebai la vilă, eram destul de obosit și am intrat, vedeam acolo toată lumea frumos, cu coșulețe, cu flori, cu cheile. Deja din prima ne-ai dat că în funcție de ce cheie trageți, fiecare cheie avea numele unui cristal. Da. Sunt convinsă că o să găsiți o legătură între voi și cristalul ăla și am zis, mamă, ia uite-l pe al nostru, din prima ne-a luat-o, ne dă pe spiritualitate, pe nu știu ce. Și am tras cheița, am mers în cameră și am stat și ne-am gândit, stăteam cu Maria așa și eram, uite fată, unde am ajuns, oare cine mai fac ăștia, oare ce mai fac, ce ne mai pregătesc ăștia mâine, cum o să mai fie, dar într-adevăr, a fost o emoție, chiar a fost o emoție când am intrat în casa aia. După aia am înțeles că în casa aia se întâmplă mereu retreat-uri de genul ăsta și probabil este o energie aparte și când ai zis nu stăm încălțați, nu fumăm și nu bem, eram, măi, unde am venit? Stai, că nu se pune. Dar a fost foarte interesant și chiar a fost o energie și o emoție aparte. Apropo de faptul că a fost interesant și că au fost multe practici și întâmplări și provocări, poți să-mi spui care a fost experiența ta preferată? Experiența mea preferată a fost cea de la cascadă. În primul rând că avea legătură cu apa și mi-e place foarte mult și în al doilea rând era așa superbă cascada aia, toată lumea acolo era foarte încântată de ce se întâmplă și vedeam cum striga așa toată lumea din suflet acolo la cascadă, din câte am înțeles când am ajuns acolo. Mergeai, spuneai lucrurile rele care ți s-au întâmplat în viață sau lucrurile de care dorești să te detașezi și apoi strigai din tot sufletul tău și lucrurile astea așa ușor plecau din tine, de la tine. Și știi când am fost foarte fericită și de ce ăla a fost momentul meu preferat? Când ne-am strâns noi acolo, mai departe, am intrat acolo și mai... Da. Și a spus, haide să ne gândim la un lucru rău care vă vine în minte și de care vreți să scăpați și să uitați. Eu am zis, stai așa, efectiv nu îmi venea ceva instant în minte și asta mi s-a părut, după aia am stat și am reflectat la treaba asta și eram, măi, probabil majoritatea oamenilor de acolo când le-ai zis că să se gândească la un lucru de care vor să uite, le-a venit ceva în minte, mie nu mi-a venit nimic. Și am tot stat și m-am gândit, băi, ce ar putea să fie și am găsit ceva, dar m-am chinuit mult și nimic atât de grav. Da. Și din momentul ăla a devenit momentul meu preferat pentru că mi-am dat seama că am o viață extraordinară. Chiar dacă la început și în copilărie a fost cu lipsuri și cu... am fost săraci și toate cele,
Dar acum am o viață absolut extraordinară și nu am ceva anume care să mă marcheze atât de tare sau care să mă fi făcut să sufăr atât de tare încât să încerc să trec peste o traumă. Și asta mi se pare cel mai tare. Deci ai conștientizat în momentul în care eram invitat să punem pe masă sau să scoatem în exteriorul corpului durerea, că practic n-ai avut o traumă majoră care să o cari după tine. Da, chiar da. E minunat acest lucru și era clar că o să zic treaba asta. Bianca, tu ai dat tonul descărcărilor emoționale. Da. Dacă ți-aduci aminte, în prima noastră întâlnire am povestit, ați tras niște cărți și tu ai fost prima care și-a arătat vulnerabilitatea. Da. Și cred că toată lumea a apreciat treaba asta. Cum a fost acel moment? Măi, să știi că eu de fel sunt o tipă extraordinar de sensibilă și am vorbit și cu cei cu care am fost în retreat, a doua zi, a treia zi după ce am ajuns acolo, nimeni nu s-a așteptat de la mine să fiu atât de, nu știu, ok. Toată lumea a avut senzația că sunt așa, poate ușor mai arogantă, ei așa mi-au spus, pentru că eu sunt o fire extraordinar de sensibilă și mi-au scutul ăsta al unei persoane mai inabordabile, pentru că altfel lumea ar putea ajunge la mine mult mai ușor și m-ar putea face să sufăr. Dar eu, de fapt, sunt o chestie care plânge în continuu și care pune așa suflet în foarte multe lucruri. Și în momentul în care am tras cartea aia, am mai nimerit, pentru că pentru mine familia este viața mea, sufletul meu, ca pentru majoritatea dintre noi și știu cât au făcut părinții mei și ai surorii mele, ai părinții noștri pentru mine și pentru noi și cum din nimic au reușit să construiască doar cu gândul că noi avem nevoie de unele lucruri. Și când pe bilețelul ăla scria că părinții au reușit cu cum au știut și cu ce au avut ei, au reușit să te ajute să ajungi unde ești azi, eram, da, așa și am început să vărs lacrimi. Dar mie îmi place să plâng, adică de fiecare dată când îmi vine să plâng, plâng pentru că așa mă eliberez eu. Eu ori plâng, ori tip. Ok. Este o descărcare. Da, da. Bun. Mă bucur foarte mult că ai dat scutul la o parte, pentru că și despre asta a fost vorba. Păi să ne arătăm vulnerabilitatea și să evoluăm. Mi-ai spus de momentul tău de binecuvântare în cascadă, dar un moment puternic de conștientizare. Vreau să rememorez, să-ți aduci aminte care a fost momentul cel mai dificil. Challenging, care a provocat o emoție mai puternică și poate negativă în prima fază. Nu știu dacă o emoție negativă, dar ceva ce m-a pus pe gânduri foarte tare a fost, nu știu cum se numește, când am fost atunci în piscinuță, în piscină, atunci, am fost, ideea e următoare, eu am plecat un pic de la locul faptei, între timp s-au făcut echipele și eu am rămas cumva fără echipă și tu ai spus, ok, vii cu mine și cu Tami, doamna de la vilă. Și era, mamă, eu sunt cu oamenii ăștia doi, trebuie să fiu serioasă, trebuie să dau cei mai buni din mine la această practică și chiar să nu mai adorm, pentru că eu, când mai aveam meditații sau alte chestii, eu adormeam. Da. Și am întrebat la un moment dat de ce se întâmplă asta și mi-a spus, nu mai știu, vreo 2 persoane că mă relaxez foarte bine și, na. Și că sufletul tău are nevoie de odihnă. Da. Și atunci se odihnește. Și când am văzut că sunt în echipă cu tine și cu Tami, zic, măi, e momentul să dau cei mai buni din mine. Și după aia am auzit că mai suntem și în primii și am zis, măi, trebuie să dau un exemplu bun celor din jur. Și într-adevăr am simțit la practicare că m-am implicat și chiar m-am lăsat purtată de ce se întâmpla acolo. Și mi-amintesc lucruri, nu mi-amintesc exact cum a fost. Știu doar că la un moment dat a trebuit să ies din apă și mi era așa destul de dificil să ies din apă. Parcă voiam înapoi acolo, parcă aparțineam locului ăluia. Și asta m-a pus așa un pic pe gânduri. Cum și ce reușește mintea așa să facă și în ce locuri să te ducă și toate cele. Și m-am întrebat un pic dacă are vreo semnificație, dacă are vreo legătură cu ceva ce s-a întâmplat în viața mea, dar nu am găsit încă răspunsul, dar a fost un moment așa care m-a pus pe gânduri. Cred că poate ți-a arătat și o altă perspectivă, mai mult decât cea pe care noi o vedem în viața de zi cu zi, este mai mult decât putem să vedem sau să credem. Da. Apropo ai început foarte repede să vorbești despre
colegi, despre oamenii alături de Dacă care... mi-a plăcut mult cu ei. Exact. Spune-mi, te rog, un pic, cum ți s-a părut echipa? Măi, a fost... Eu, înainte să plec, le ziceam fetelor, prietenilor mele, grupul ăla de fete pe care îl are toată lumea, știi, și tica. Le-am scris, băi, mie un pic groază să mă duc, să stau în cameră cu Maria pe care o știam, dar nu o știam. Că nu e ușor să stai 10 zile cu un om așa în cameră. Și eram, uite-l și pe Bercea de la Craiova, uite și pe fata asta care are 1 milion de urmăritori, uite și pe ăla și pe ăla, oare cum o să fie, oare să ne înțelegem, oare nu știu cum. Ne-am văzut în aeroport, a fost ok. Și după aia, în fiecare zi, când tot petreceam timp împreună, mi-am dat seama că oamenii chiar au fost foarte mișto, nu știu, m-am distrat foarte bine. Mi-a plăcut foarte tare faptul că am auzit povești noi. Fix asta le spuneam din nou prietenilor mei, că noi, fiind același grup de prieteni de mulți ani, facem vacanțele împreună, în weekend ieșim împreună, efectiv nu mai avem ce să povestim unul despre altul. Și am zis, mamă, cât e de refreshing așa să auzi poveștile altor oameni, să vezi modalitatea în care alții gândesc, perspectiva lor asupra vieții, și mi-a plăcut foarte, foarte, foarte tare. Și faptul că și după ce s-a terminat toată treaba asta, noi încă ne întâlnim și ne vedem și povestim, se pare că a fost pe bune toată treaba și chiar ne-am înțeles super bine. Deci felicitări celor care au făcut castingul, domnul Sorin. Da, am mai vorbit de treaba asta cu Maria și consider că castingul a fost făcut de sus, de foarte sus. 100%, da. Pentru că nici eu nu vă cunoșteam pe absolut nici care dintre voi, doar pe Florin. Și au venit exact oamenii care au avut nevoie de această experiență. Da, nu știu, mi s-a părut... Deci, efectiv, mai stau câteodată seara și mă gândesc. Ăla care spunea aia, ăla care era așa, ăla care era așa. Deci fiecare în filmul lui, în stilul lui, și mi s-a părut că ne-am format foarte, foarte, foarte mișto, deși a fost foarte riscant ce ai făcut tu, pentru că, da, noi fiind multe fete, fată, nu-mi place de aia, fată, uite-te la aia, mamă, ce mă enervează aia, te uitai urât și nu știu ce, dar chiar n-a fost cazul. Deci, da, au fost, îmi place cu ei, îmi place. Apropo de faptul că ai trăit vremuri extraordinare alături de colegii tăi, în curând lansăm emisiunea, show-ul pe canalul nostru de YouTube, în care o să fie prezentat fiecare episod în parte. Tu încă nu știi aceste lucruri, dar noi am stabilit să ne întâlnim cu toții să vedem primul episod. Ok, superb. Așa. Ce emoții ai tu legat de faptul că o să retrăiești practic încă o dată prin imagini, plus prin ceea ce tu știi că s-a întâmplat mai mult decât putem noi sau am reușit să transmitem în imagini? În primul rând, sunt foarte curioasă cum a fost la ceilalți, pentru că erai mai mult atent la tine, nu te uitai neapărat în jur. Și în al doilea rând, abia aștept să văd, pentru că s-au întâmplat foarte multe lucruri în alea 10 zile, extraordinar de multe lucruri, și unele chestii nu mi le mai amintesc neapărat. Și abia aștept să văd și cum se vede din afară, știi? Că noi am trăit acolo cumva, dar sunt curioasă și cum o să, ca și telespectator, așa cum se vede toată treaba asta, să văd diferența între ce se vede și cum a fost de fapt. Abia aștept, oricum mă bag, vin. Au trecut deja câteva săptămâni din momentul în care ne-am întors în România. La frig. La frig, în prima fază. La acum frig vine, și geci. Vine primăvara, de fapt primăvara a venit, vine și vara. Da. Cum simți că te-a impactat acest retreat, mai ales că deja ai 3-4 săptămâni în care ai putut să observi îmbunătățirile sau poate dimpotrivă? Nu numai că le-am observat doar eu, ci și cei din jurul meu mi-au spus mai multe persoane și mi-au recomandat să mă duc măcar o dată pe an la un astfel de retreat, pentru că eu de fel sunt așa mai stresată cumva și stresantă, îmi place să... Nu știu, sunt cumva agitată și de când m-am întors chiar am observat și eu, dar n-am spus nimănui pentru că nu am vrut să creadă că sunt nebună, știi, să zică uite și pe asta a plecat 10 zile în Bali și acum crede că e altă persoană, dar mi-a spus și prietenul meu, mi-a zis, măi, dar ce se întâmplă, cât te mai ține, îmi place, vreau, și prietenele mele la fel mi-au zis, nu te mai enervezi, nu mai faci urât. Și ți-am zis, lucrurile astea vin din faptul că am conștientizat în zilele petrecute acolo că nu am de ce să fiu așa nervoasă și agitată, chiar nu am de ce. Și mi-am dat seama că trebuie să fie totul mult mai chill și mult mai relaxat și că lucrurile o să vină oricum de la sine și că ce trebuie să se întâmple o să se întâmple. Și chiar simt că
că m-a ajutat foarte tare și încă un lucru pentru care sunt foarte fericită, că am ajuns în Bali și mi s-a întâmplat. În prima dimineață când mi-ai spus să scriu binecuvântările, eram, uite, te rog ce mă pune să fac, să scriu binecuvântările. Și în prima zi mi-a fost așa destul de greu să scriu lucruri și parcă nu mergea pixul ăla, parcă nu simțeam. Și după aia în a doua zi, iar, și în a treia zi, iar. Și acum, într-adevăr, nu mi le notez, dar dimineața stau și mă gândesc lucruri, că, uite, zilele astea, când am fost plecată cu fetele în Barcelona, a fost e o binecuvântare că am reușit asta din banii mei, am avut timpul necesar, am fost cu fetele, cu prietenele mele și îmi dau seama în fiecare zi că chiar sunt binecuvântată și chestia asta cu binecuvântările la fel. Mi-a dat startul să-mi dau seama cât de binecuvântată sunt, pentru că pot scrie foarte multe binecuvântări acum. Deci mi-a plăcut și treaba asta, să știi, să mai faci. Mă bucur din suflet că ești conștientă de binecuvântările din viața ta. Da. Din câte știu eu, sau din câte ai povestit tu acum la început, n-a fost totul lapte și miere. Da. Întotdeauna. Da. Îți aduce aminte cum ai început tu să prinzi aripi? Pentru că mai întâi ai lucrat ca și stewardeză, apoi ai dezvoltat, cred că și în paralel, nu? Da. A fost cumva în paralel. Măi, sincer să fiu, pe mine m-a ajutat foarte tare că sunt sora Laurei Giurcanu. Adică asta e un lucru pe care o să-l spun și o să recunosc pentru că așa este. Ea face asta de foarte mult timp, ea face chestia asta de 8 sau 9 ani, a fost printre primele fete din România care a făcut asta și, într-adevăr, când ea se filma la noi pe balcon cu un telefon mobil și când tata o certa, iar te filmezi în casă, iar vede toată lumea ce avem noi în casă, nu te mai filmea în casă, zicea, haide Beni, că sora mea așa îmi zice Beni, haide Beni să filmăm amândouă ceva și ne puneam acolo în balcon și râdeam și ne filmam și a editat și posta și așa a început să apară, a apărut după Instagram-ul. Că cred că prima oară noi ne postam pe YouTube, nu exista Instagram, era Facebook-ul, după aia Instagram-ul și ne-am făcut acolo cont și am început să creștem, într-adevăr, datorită faptului că am apărut în clipurile ei. Și ea a crescut din ce în ce mai mult și eu așa, ușor, ușor în spate, eu nefăcând asta în totalitate, adică eu nu am putut niciodată să zic de astăzi mă apuc și eu de blog sau de vlog sau ceva, așa s-a întâmplat și niciodată, adică la început, nu făceam eu ceva ce să zic că uite, o știm pe Bianca că face asta. Apăream acolo cu ea. Și într-adevăr asta e destul de greu să fii sora sau copilul sau așa cuiva care are o notorietate în domeniul ăla și eu de-aia m-am și angajat ca și stewardeză pentru că voiam să am cumva alt drum, nu voiam, deși îmi plăcea și treaba asta cu online-ul, dar mi se părea că e destul de greu să fiu sora ei și să fiu știută ca și sora ei, pentru că așa a fost. Dar ușor, ușor, după ce m-am mutat la Cluj, pentru că eu de 5 ani stau la Cluj și asta la București, nu prea mai aveam așa chestii pe care să le facem în comun și cumva fiecare s-a definit prin altceva, dar tot în online, dar fiecare prin postările mele, mai despre sănătate, mai despre sport, mai despre aviație, de care nu e foarte interesantă, ea cu chestiile ei. Și așa cumva am luat-o ușor pe drumuri separate, dar, repet, ajutorul mare a venit în urma faptului că sunt sora ei, deși eu sunt sora mai mare și ea e sora mai mică. Dar așa a fost să fie. Aș putea spune, bineînțeles, ipotetic, și o binecuvântare, dar și un blestem în același timp, mai ales pentru tine și înțeleg perfect. Da. Ce relație ai acum cu Laura, în acest moment? Este ceva extraordinar. Deci avem o relație nu bună, extraordinar de bună. Când eram mai mici, ea a plecat de acasă, s-a mutat în chirie când avea 17 sau 18 ani, a fost independentă de pe la 14 ani, că a făcut și modeling înainte și era plecată destul de mult. Eu am mai stat la mama și la tata acasă, m-am dus la facultate și pe la 18 ani ea s-a mutat singură, cumva am plecat și eu de la mama și de la tata și m-am mutat la ea, așa, o zi, două și m-am mutat la ea. Și într-adevăr ne certam pe haine, chestii de fete, certuri de fete, dar de când eu m-am mutat la Cluj, de 5 ani, s-a îmbunătățit relația extraordinar de mult, pentru că nici nu ne mai vedem atât de des și cred că e ok să nu te vedea la atât de des. Bine, ne-am și maturizat și fiecare vede lucrurile altfel, dar avem o relație extraordinar de bună. Ea pentru mine este cel mai important om din lumea asta și efectiv, nu, este superb. Chiar este superb și suntem alături și când am o problemă eu sunt pe ea mă sună pe mine, știu că este un om, adică
sincer în totalitate. De la orice până la orice îmi dă o părere sinceră, pentru că am și prietene foarte bune în care am încredere, dar uneori poate un prieten nu zice lucrurile exact de teamă să nu te supere. Ea, în schimb, este foarte tranșantă și dacă are o părere, o spune, ceea ce pe mine poate, în momentul în care îmi spune părerea, mă supără și mă deranjează, dar după aia îmi dau seama că faptul că a fost sinceră cu mine este un lucru foarte bun. Și ne înțelegem extraordinar de bine, vai cât de mult am vorbit. Ne înțelegem extraordinar de bine, mai ales că acum nu-i mai fur hainele atât de mult cum mi le furam înainte, știi? Știi ce făceam? Scuze, nu prea are legătură. Deci plecam în niște haine de acasă. Și hainele, majoritatea noi, le luam, mi le puneam în geantă, intram în casa liftului, mă schimbam, mă duceam cu hainele ei la școală, după aia când veneam acasă, mă schimbam din nou hainele alea. Ce smart! Da, până când ea la un moment dat s-a prins și dai seama, erau hainele ei munciți de ei și unele nu erau purtate niciodată de ea. Bine, greșeala o făceam când mai puneam câte o poză cu hainele ei pe Facebook, știi, și se prindea, dar mi se pare minunat să ai un frate sau o soră, știi și tu. Între noi și eu o diferență foarte mică, doar de 1 an și 5 luni, deci suntem la fel, am crescut împreună, am făcut totul împreună. Te pup. Te pup, Laura. Da. E foarte frumos, e o relație extraordinar de bună și sunt foarte fericită că avem genul ăsta de relație. Mă bucur extraordinar de mult, pentru că ai fost suficient de norocoasă și binecuvântată să ai o soră. Da. Și mă bucur mai mult și apreciez când se întâmplă acest lucru, când frații se ajută să evolueze. Da, reciproc, emoțional, profesional, personal. Și Laura are o carieră de succes, tu ai reușit în tot ceea ce ți-ai propus, fie că a fost vorba de aviație, fie că este vorba de ceea ce faci în momentul de față. Spune-te, rog frumos, dacă ai avut blocaje în anumite momente ale vieții tale sau hopuri care în acel moment păreau imposibil de trecut. O întrebare bună. Au fost câteva momente așa mai grele și când m-am mutat singură la Cluj, știu că aveam 20 de ani sau 21 de ani, m-am mutat singură la Cluj, m-am angajat la compania am luat interviul la compania la care am lucrat și mi-au spus trebuie să mergi pentru 6 luni la Iași, la Cluj sau la Bacău, pentru că la Otopeni nu mai e locuri, nu mai sunt locuri. Și am zis, mai știam vreo 2 persoane pe la Cluj, zic, mă duc la Cluj. Am ajuns la Cluj, aveam un salariu foarte mic și stăteam așa în casă, nu aveam bani să plătesc chiria și am zis lui tata, trimite-mi niște bani să plătesc chiria că nu mă descurc și stăteam așa și am zis, la ce Dumnezeule am plecat eu de acasă, unde stăteam la mama și la tata, era ok, n-aveam grija chiriei, că să te lovească de așa deodată faptul că trebuie să plătești o chirie, că trebuie să-ți cumperi singur lucruri. Nu ai renunțat când a fost greu. Iar pentru faptul că nu am renunțat atunci când mi-a fost greu, am primit o recompensă extraordinară și anume după câteva săptămâni, după ce am zis asta o duc aici când mai pot, am cunoscut un băiat. Acel băiat. Care, băiatul care anul ăsta, în doar 2 luni, urmează să-mi devină soț. Excelent. Și mi se pare incredibil cum s-au așezat lucrurile. Acum noi suntem în Cluj, acum avem viața noastră în Cluj. Tu dai seama că eu puteam să aleg să plec la Bacău sau la Iași. Cum îl mai cunoșteam eu pe băiatul ăsta? Sau puteam cei de la companie să-mi zică hai la București, să mă duc la București. Cum îl mai cunoșteam eu pe băiatul ăsta? Oare n-am singură și acum? Asta e întrebarea. Și s-au așezat lucrurile foarte frumos și avem o viață foarte frumoasă acolo și liniștită și cu de toate. Și asta vreau să zic, că dacă reușești să treci așa, să depășești zona de confort, după te așteaptă ceva foarte drăguț și foarte bun. Și mă încântă așa povestea asta noastră, cum ne-am găsit noi. Mă bucur foarte mult pentru tine, Bianca, și se vede energia, se simte, dragostea plutește, mai ales atunci când vorbești despre el, este fantastic. Sper că simte și el asta. Cu siguranță simte. Și sper că e reciproc, dacă nu, e grav. Pe principiul că universul nu face greșeli și ne oferă ceea ce avem nevoie, nu neapărat ceea ce ne dorim, dacă ai putea să dai timpul înapoi și să-ți oferi ție un sfat, mai pe la început de viață, pe la 19, 18, 20 de ani, ce sfat ai avea pentru tine? Cred că sfatul pentru mine ar fi să fiu liniștită, pentru că ce o să fie bine, ce o să se întâmple pentru că e cel mai bine să se întâmple și să nu mai pun atât de tare la suflet lucruri care sunt cumva acum nesemnificante. Adică făceam când eram la 20 de ani, la 18 ani, niște drame, îți dai seama, din dragoste cu băieți și mi se părea capătul lumii.
și că nu o să poată să fie bine niciodată și acum îmi dau seama că lucrurile alea nu mai contează și doar trebuie să lași lucrurile să se întâmple, pentru că timpul chiar este foarte de treabă și chiar te ajută așa să se așeze lucrurile în viața ta și asta, sfatul ăsta mi-l dea să fiu liniștită și să am răbdare, cred. Perfect. Cu siguranță ne urmăresc mulți tineri, cu siguranță ne urmăresc și oameni care își doresc să devină creatori de conținut, Da. pentru că este o profesie foarte vânată, deși cred că foarte puțini dintre aceștia știu ce muncă este în spatele imaginilor superbe sau a reclamelor sau proiectelor. Ești pe vale, să zic așa. Ești în o perioadă foarte bună a vieții tale, inclusiv din acest punct de vedere profesional. Ce sfaturi ai pentru un tânăr care își dorește să devină influencer? Cred că sfatul este să nu se lasă cumva influențat de lucrurile descurajatoare pe care le aude, pentru că oricine începe acum să facă asta, o să audă din stânga și din dreapta, aoleu, și tu, încă unul. Dar poate tu ești mai diferit față de alții și poate lumea o să te placă și o să ajungi unde ți-ai dorit. Poate că nu, există și varianta asta, dar dacă asta îți face ție plăcere și asta simți că trebuie să faci, să o faci, dar principalul lucru este să nu te gândești la mamă câți bani o să fac, mamă ce o campanie o să am și lucrurile astea, că și când am început noi sau așa, nu se gândea nimeni că urmează să se facă bani din asta, să fie o meserie, să poți să trăiești din asta. Acum, într-adevăr, lumea știe despre ce e vorba și e într-adevăr mai greu să nu te gândești că abia aștept să fac asta, să primesc aia gratis și să fac bani din asta. Dar cred că asta e important, să o faci, dar chiar îți place și chiar crezi că și îți face plăcere. Și atunci să o faci, să nu asculti ce zice lumea, că aia e, nu o să... Dacă reușești, nu o să se bucure ei sincer pentru tine și dacă o să eșuezi, nu o să fie ei triști, sincer, la fel pentru tine. Să faci, dacă asta simți, să o faci și aia e, o să fie bine oricum. Că poate chestia asta te duce într-o altă chestie și cunoști lume și începi să faci alte lucruri și poate așa trebuie să fie drumul și dacă simte lumea să o facă. Asta e loc pentru toată lumea. Să aibă încredere în univers. Da. Și să facă ce simt. Eu chiar cred că lucrul ăsta și în ultimul timp chiar m-am lăsat ghidată de treaba asta, că dacă simt ceva să nu mai stau atât de mult să analizez. Deși da, într-adevăr e bine să pui lucrurile în balanță. Dacă tu te-ai gândit și azi la lucrul ăla și mâine la lucrul ăla și poimne și peste 3 luni, fă-o, frate, până la urmă, că o să vezi ce se întâmplă după. Asta e. Câteodată câștigi, câteodată înveți. Normal, da, deci tot un câștig. Corect. Ești foarte matură, ești plină de viață, ești pe o direcție foarte ascendentă și ești foarte curajoasă. Da. Sunt curios ce urmează pentru Bianca Giurcanu. Mai pentru mine urmează, am spus, urmează nunta din punctul ăsta de vedere personal. Și nu vine să cred că se întâmplă asta, pentru că, nu știu, nu vine să cred că m-am mărit. Urmează să facem treaba asta, să trecem la nivelul următor și în relație și cu treaba cu internetul. Vreau să mă implic mai mult, pentru că eu n-am fost așa trup și suflet niciodată și vreau să fac chestii și cu Maria, am povestit și pentru că ea face niște chestii foarte mișto și niște serii mișto și o să facem și noi ceva. Vreau să fac lucruri așa care să mă facă fericită și care să mă și ajute și pe plan profesional și pe plan personal. Eu nu prea îmi fac așa planuri, nu prea îmi scriu liste și așa, dar o să urmeze lucruri. Rămâneți aproape. Ai și pomenit-o mai devreme pe Maria. Da. Abia aștept să vă văd împreună. Da. Sunteți două personaje, mai ales că am vorbit de personaje mai devreme. Da. Sunteți foarte creative și muncitoare, cred că o să fie ceva extraordinar. Da, și apropo de Maria și de toată chestia asta, eu nu i-am spus, deși ea mi-a verbalizat mie cumva la sfârșitul ceremoniei că ne-ai întrebat un om pentru care ești recunoscător aici și a spus despre mine și a dezvoltat mai mult. Eu din nou nu sunt un om care să-și spun așa sentimentele imediat, dar am descoperit un om foarte mișto în tripul ăsta și am povestit niște lucruri noi acolo până seara la 2, 3, 4 dimineața de alea pe care nu o să le uit niciodată și care mi-au plăcut și noi râdeam și după aia plângeam și ea râdeam și ea plângeam și mă bucur foarte tare că am descoperit-o și mi se pare un om, ea în sine mi se pare un om care o să aducă, nu știu, cumva
e un câștig pentru mine și sunt convinsă că dacă o să am nevoie de ceva de la ea sau așa, chiar cred că o să mă ajute și o să fie acolo pentru mine, pentru că chiar am trăit niște lucruri foarte faine împreună care, adică de obicei când te împrietenești cu lumea, nu știu, ba la un pahar și îți dai seama că ai ce să vorbești, ba într-un anumit cerc, ba e pe internet, dar noi acolo ne-am cunoscut într-o situație așa mai ciudată și ne-am spus lucruri foarte personale din primele seri și cred că chestia asta ne-a unit și sunt recunoscătoare acestui retreat și pentru faptul că am întâlnit-o pe doamna domnișoara Maria Zvinca. Mă bucur foarte mult să aud acest lucru pentru că era o necunoscută, da. Apoi a devenit colegă de cameră, iar mai apoi da, și am și chemat-o la petrecerea mea de burlăcite și i-am zis, haide fată, vino. Și a zis, măi, eu chiar vin și nu mă așteptam să vină și după aia zice, mi-am luat biletul și zic, nu pot să cred. Deci, nu știu, chiar a fost foarte frumos ce am trăit acolo și ce mi-am povestit de acolo. Și chiar mă bucur și abia aștept să ne distrăm împreună și să facem lucruri mișto. Bianca, mulțumesc frumos pentru minutele acordate. Eu mulțumesc. Și apreciez foarte mult că doar ce ai ajuns, ai venit, filmăm, mâine iarăși pleci. Da, dar plecerea este de partea mea, mai ales că acolo în Bali chiar am avut o experiență foarte frumoasă și că oricând o să mai fie cazul sau o să ne mai nimerim să fim în locuri, o să fiu cu plăcere disponibilă pentru orice. Și eu îți mulțumesc mult că te-ai gândit la mine și că m-ai invitat în Bali și că, nu știu, că ai făcut așa, să lege niște lucruri cumva și în sufletul meu și în mintea mea. Și abia aștept să ne mai vedem și să mai mergem și în următorul retreat. Și tot așa. Octombrie. Maria deja a anunțat. Maria deja s-a înscris. Și eu m-aș fi înscris, doar că eu am foarte multe lucruri de făcut. Deși aș putea să le iau pe Alex să mergem în luna de miere în retreat, nu? Cum ar fi, sincer? N-ar fi în premieră, chiar am avut un cuplu care a fost cu noi în retreat și au spus că a fost decizia vieților. Apropo de asta, când i-am zis lui Alex despre ce e vorba și unde vreau să merg, el știindu-mă pe mine a zis, da, ce să cauți tu acolo? Eu ar trebui să mă ducă. El chiar își face meditații, el chiar face toate nebuniile. Sport, e la nivel de și chiar își pune meditații și nu știu ce și scrie lucruri și eu mi-a fix asta, ce să cauți tu acolo? Eu trebuie să mă duc și am zis, da, lasă-mă pe mine că eu nu știu despre ce e vorba și poate o să mă ajute și pe mine. Și i-am povestit, Doamne, că acum am început să vorbesc. Am început să le povestesc că era cu prieteni într-o seară și le-am spus despre meditația aia de după yoga pe care ne-ai ținut-o tu. Și am ținut minte aproape exact tot ce ai spus. Și am început să lăturui și eu prietenilor mei și erau gen, wow. Și Alex mi-a zis, mamă, să mai spui asta și mie, să mai fac și eu, să ne punem o melodie și să mai spui asta, că mi s-a părut incredibil și cum vorbești tu despre așa ceva, nu vine să cred că tu spui așa ceva. Și le-am spus și despre respirație și despre mai multe, nu, abia aștept să vedeți oricum, dar ți-am zis și am șocat pe toți pentru că eu nu aveam nicio treabă cu lucrurile astea, chiar din contră și chiar vorbeam de pandemie, în pandemie la fel le strângeam și prietenii mei își puneau meditații și stăteau toți pe jos, pe canapea și meditau 5 minute, 10 și eu mă uitam la ei și eram, uite-i pe ăștia ce fac, deci eram singura, îți dau cuvântul meu, singura care nu făcea și acum eu să fiu a care face, i-am surprins. Da, e fantastic cum 10 zile te-au schimbat, s-au oferit o perspectivă diferită și cred că prietenii tăi se bucură să vadă versiunea asta. Da, și care e faza cu ei, nu încercam pentru că eram, nu încerc, că-s prietenii mei, nu o să zică nimic dacă încerc. Acolo cumva m-am simțit, zic, bă, toată lumea face, hai să mă bag și eu. Dacă n-am văzut că începe să-mi placă, eram, ce n-am făcut eu și înainte? Dar, se bucură toată lumea, deci am zis, îmi pare rău că n-ai cum să le iei lor niște interviuri, să-i întreb ce părere au despre mine când am venit din retreat. Se șoc asta, nu mai înțeleg ce se întâmplă. Ne bucurăm că ți-a prins așa bine. Te așteptăm și pe tine și pe Alex în toamnă. Vin cu tot neamul. Cu tot neamul în primăvară, când o să facem tură nouă, să avem și locuri disponibile. Mulțumim, Bianca, pentru energia ta, pentru frumusețea ta și pentru amuzamentul tău. Și felicitări pentru tot ce ai reușit să faci și să fie din ce în ce mai mare și mai frumos și mai mișto și mai plăcut și lumea să meargă. Doamne ajută, așa să fie. Mulțumim frumos pentru că ne-ați urmărit. Dharma TV își propune să ofere informații care vă folosesc în viață. Mulțumim frumos!